La circ, în târgul moșilor, pe gheața unui răcitor, trăia voios și zâmbitor un pinguin de Labrador. Cum se numea? Apolodor. Și ce făcea? Cânta la cor. Deci nu era nici scamator, nici acrobat, nici dansator. Făcea și el ce mai ușor, cânta la cor. Era tenor. Grăsuț, curat, atrăgător, în fracul lui strălucitor, așa era Apolodor. Dar într-o zi Apolodor, spre deznădejdea tuturor, a spus așa: Sunt foarte trist, îmi place viața de corist, dar ce să fac? Mi-e dor de frații mei din Labrador. O, de-aș putea măcar un ceas să stau cu ei pe un ghețar. Apoi a plâns Apolodor. Când l-a văzut, pisoiul Tiț, plângând cu hohot și sughiți, i-a spus: Prietene, aș da mustața și codița mea, aș da o litră de caimac, aș da orice să te împac. Zău, nu mai plânge, te implor. Dar el plângea. Mi-e dor de frații mei din Labrador. Și-au încercat să-l mai împace, ariciul dărindu-i ace și ursul cu un pumn de mure, atunci culese din pădure, și iepurele buză lată, cu fructe dulci și cu salată, colegi de lui Apolodor, maestri cântăreți la cor. Cămila Suzi, cea mai tristă, ofta cu fața în batistă. Ea îi fusese ca o mamă, îl învățase prima gamă. Dar el plângea, mi-e dor de frații mei din Labrador. Colegii lui Apolodor s-au dus atunci la dirijor. Maestrul do la solfa, în haina lui de catifea, l-a ascultat și, gânditor, s-a așezat pe o canapea, oftând. Sărmanul meu tenor se poate prăpădi de dor, să plece deci spre Labrador. Și a plecat Apolodor. La început a fost ușor. L-a dus spre nord, l-a dus în zbor un avion, un bimotor. Și, stând picior peste picior, cânta Apolodor, cânta cu glasul de tenor, dar între timp, înflăcărându-l, amețitorul peisaj, sări pe o aripă cu gândul să dea dovadă de curaj. Apoi, cu parașuta în spate, se zbengui Apolodor, când agățindu-se de roate, când stând călare pe motor. Așa, cu zborul acrobatic, ar fi ajuns în Labrador, dar l-a izbit un nor zănatic și a căzut Apolodor. La capul nord, adăpostit într-un fiord, ședea pe țărm Apolodor, posomorât și gânditor. Ședea pe țărm, tăcut și trist. Acest tenor, acest corist, ședea cu parașuta spartă, fără busolă, fără hartă, în larg vâia clocotitor întreg potopul apelor și se jelea Apolodor. Jeleanea lui Apolodor la capul nord. O, frații mei din Labrador, adio vouă tuturor, pe semne că mi-e dat să mor, aici, la țărmul mărilor. Și ce păcat, eram tenor, cântam frumos, cântam la cor. O, frații mei din Labrador, o, frații mei din Labrador. De acum apele de vor îmi vor așterne un covor, peste nisipul de la fund, legănător și sclipitor, la sânul lor să mă scufund, să dorm pe veci, să dorm profund. O, frații mei din Labrador! O, frații mei din Labrador! Așa șelea Apolodor, dar iată un vapor, e pescadorul Meteor, cel mai de frunte pescador din Baltica în Labrador. Sirena șuiera de zor. Hei, cine ești? Un călător. Cum te numești? Apolodor. Și încotro? Spre Labrador. De ce șelești? Păi am să mor, uitat și fără ajutor. Și au strigat atunci în cor matrozii de pe Meteor. Noi te luăm, Apolodor, că vasul nostru Meteor e mare și încăpător. Ai drum ceva mai ocolit, căci navigăm spre răsărit, dar tot ajungi în Labrador. Hai, urcă-te pe pescador. Înveselit, Apolodor și-a luat, suindu-se pe bord, adio de la capul nord. A fost un drum fermecător. În zare, niciun fir de nor, doar culmile înghețarilor și pescăruși rotind în zbor și apa unduind ușor și vântul lin ca un fior. Plutea vaporul Meteor încetișor, încetișor.
plutea pe o luminoasă cale de aurore boreale, plutea pe unde de fosfor și îl străjuia ocrotitor în altul cer multicolor. Putea vaporul meteor, încetișor, încetișor, matrozii toți cântau în cor și, pe deasupra tuturor, își risipea Apolodor superba voce de tenor, spre desfătarea focilor. A fost un drum fermecător. Dar, până la urmă, se opri. În port vaporul meteor și debarcă Apolodor, la Bering, într-o bună zi. Apoi, trecând peste strâmtoare, cu luntrea unui eschimos, porni spre Labrador pe jos. Porni cu mare nerăbdare. Pe unde a fost, nu prea se știe, dar după câte am priceput, se pare că a străbătut Alaska rece și pustie. Iertați-mă că păruituc, dar s-au păstrat puține file și în cronica acelor zile sunt scriși doar munții Tingmergtuk, un râu, o vale sau un sat și un anume Castorul Bursuc, de 2 ori subliniat. Apoi caietul e pătat. Firesc ar fi și necesar să-l întrebăm pe cronicar de cât te-a trebuit să înfrunte și să ne dea în plus măcar o serie de amănunte. De pildă, foarte însemnate sunt noutățile aflate pe când vorbea la telefon, în nu știu ce localitate pe malul fluviului Yukon. Acestea nu pot fi uitate. Ce noutăți? Pe cât se pare, i-a spus Bursuc. În Labrador ai fost născut din întâmplare, căci nu-i picior de pinguin. Familia Apolodor a stat și ea foarte puțin, venise numai în plimbare. Acum, după câte aud, s-a stabilit la Polul Sud pe gheața Golfului Terror. Bursuc era convingător, se bizuia pe vechi tratate, pe tomurile studiate, pe manuscrise, pe citate, pe documente ștampilate. Avea, în orice caz, dreptate. Deci, a crezut Apolodor și n-a mai mers spre Labrador. Cu mare cazdă descifrez ce scrie printre ștersături. Străbat Canada, prin păduri, popas la tribul irochez, apoi, un rând mai înțeleg, plutim pe lacul Winnipeg. Și are manuscrisul ud, pătat murdar îngrozitor. În orice caz, Apolodor, e clar că a pornit spre sud. Ce vânt cumplit, ce uragan, l-a dus pe sus, peste ocean, și ce taifun îngrozitor, cu forța lui de nedescris, l-a dus spre țărmul african și apoi, prin golful Sirtelor, l-a aruncat lângă Tunis. O, n-aș putea să spun precis cum de a ajuns așa departe și nimeni n-a putut să știe că s-a pierdut în mare parte jurnalul de călătorie.